salutare lumea, știți Gaming Ro, vă salută și bine v-am găsit la un nou episod de San Andreas Multiplayer. Și Ihas Cupcake vă salută pentru că vă salută, mă, e un tip de treabă, mă, și el vă salută pentru că i-am spus că filmez. Bun, și fraților, în primul rând vreau să vă mulțumesc pentru cei 400 de abonați. Nu știu cum, ce s-a fucking întâmplat, dar vă mulțumesc enorm. Și bineînțeles că mulți dintre voi vor zice: ei, ai băgat tu boți, etc. Și nu, fraților, nu se poate băga boți, nu. Ia uite, mă, bindurile măsii. Ce luăm, NRG sau Infernus? Alegeți voi. Luăm NRG, pentru că NRG nu am. A bubuit, clar. NRG. Aoleu, eu ăsta care e. Bun. NRG la G. Îți somesc unul de 3 ori și nu răspunde automat și fuge cu mașina. Ăla pe care l-ai somat are... Îl arestez, dar să ai dovesti cumva nu se conectează în rang 4 plus. Stai, bă, că pe voi vă deranjează sunetul ăsta. Facem așa. Ia uite, mă. Facem așa, bun. Și radio la 0 pentru voi. Hai, lasă la 3 minute. Așa. Hai la 2 minute. Bun. Nu știu. Mă, când l-ai somat, el avea wanted. Așa eram și eu la început în SFPD, mai țineți minte, mă, în SFPD acum mult timp, în vară, mă, când eram nab. Ce șmechere NRG-ul ăsta. Acest NRG. Hai doi și noi să cumpărăm ceva, pentru că trebuie să cumpărăm. Am luat și rank 3, după cum puteți vedea. Eu l-a prins cu radar, așa. Cumpăr busine sau casă lâvă. La rancul nu avem voie cu Wanted. Așa. Nu s-a oprit și i-ai dat UE2 neconformare. Am început. Iată. Și că da. Uite, am zis că am început să filmez, nu că datul la mine. Și da, după cum puteți observa, calitatea audio s-a îmbunătățit, deoarece am schimbat și eu microfonul. Mi se pare cam tare să l la joc. Sau mai las așa. Mă lași pe mine să stau de strip. Spune la-su, lasă să zboare. Da, și-am oprit filmarea și faceală, aparent. Hai, mă, ia-l pe ăla. Bun, l-ai luat pe halazoc ăsta, hai. Pleacă de aici, jet. Hai, jet. Așa. Bun, radar de strip. Start, radar 100. Da, multe, nu mă, frate, s-au întâmplat multe chestii, dintre care eram cu 3 la mine. Ce s-a mai întâmplat? Da, mă, că am vorbit la chestii de episodul. 400 de abonați și după un lucru ăsta vă mulțumesc enorm pentru 400 de abonați. Chiar nu știu cum s-a întâmplat de la 130 la 400. Pentru mine e fain, uluitor. Dar toate au început. Cine știe, frate, mi-a făcut ceva, cineva, vreo reclamă? Oricum, vă mulțumesc, sau cel care a făcut acea reclamă, dacă a făcut, îi mulțumesc din toată inima. Hai, mă, nimeni nu prinde în cură de relul. S-a mai schimbat liderii pe aici. S-a mai schimbat liderelii. Of, și ca de obicei va trebui să pun o pauză pentru că nimeni nu vrea să îl prind cu radarul. Și babili bup. Te pare rău, 174. What?
Bă. Ha? A, s-a pus AFK. Comportament non-râpul, prieteni. Bă. Alo. Bă, nenicule. E clar. S-a pus AFK și eu acum stau pe el 3000 de ani până revine el din AFK, nu? E bine, nu o să se întâmple asta, pare rău. Când iese din AFK, l-am luat. Reiau. Start radar 100. Mă, da, n-ai bine asta. S-a pus AFK, cred că e non-good behavior. Ia stai, report. Dacă l-am luat cu radarul, apoi s-a pus pe ca se pune ca comporta non-RP. Da. Vin ofertele acum sau ce? De ce fac prieteni? Salut! Salut și ție, dar ce mă salută lumea? Ce ca să vezi sau prețul contează să fie în jur de 100. Atât am buget la casă. Măsă. Dacă mai pui AFK odată, o încurci, prietene. Bun. Bindu, uite așa. Care la 110. Biz la cutei biz. Hai să vedem casa lui ăsta. Mergem să vedem? E normal că mergem să vedem. Fine House 185. Hai să vedem. Care ne va trage? Mă rog, haideți să vedem casa. Să vedem cum arată. Și dacă ne place, o și cumpărăm. Acum mă duc să văd casa, vorbim ca la țară, mă, acum Acilișa și așa mai departe, mă. Bun, trecem pe lângă fostul HQ al facțiunii mele, de fapt, pe lângă fosta facțiunea mea, paramedic de pe contul mic. Ce vremuri bune. Ia să vedem cum arată. E apartament ăsta. Ridic și unde parchez mașinile dacă mi-aș cumpăra aici. Și cealaltă la cât o... Da. Îmi place. Stai bă că e mare. Asta-mi place. Da, 110k nu o să dau pe ea. 110k nu dau. Bă, ce zice, ce mișto? Mie-mi place, e luminoasă. Bateria șmecheră, da, 100k. Și vrei să vezi cum te faci eu să dai la 90? Ai o cameră. Baie. Totuși e cam mult. E apartament. Păi nu e casa, I mean... Bun, și am 4 mașini de naiba le parchez aici. Aici? Da, să știi că ar fi ceva. Și aproape de LVPD. Păi e mișto. Fii atent, nu o să... Dau 90k. Casa e frumoasă, dar nu-ți dau pe 100k. Hai că te fac. Sunt de la 90 de. Sper, tipule. Bă, casa e frumoasă și într-o zonă mișto. Big Z.
atât. Afacere. 90 de cap. Și hai să vedem. Mai bine am buget mare de casă. Nu. Ok, să... Gata, pa! Da, îi dai amendă. Doar amendă. Bun. Deci n-am reușit să ne cumpărăm o casă. Poate reușim altceva. Ăla vinde video, să vedem. Find biz 109. Cancer find. Ăsta biz... A, cred că... Ai de cap. E... Suburbanul. Preț. Știu că e suburban. Probabil acum o să pe oferte refuzat sau ceva de genul. Dar hai să luăm și un carnet pe ziua de astăzi. Băgăm girofarul cât putem. Și așteptăm. Opa! L-ați văzut, da? Bun. Da, ai de 200. Nu. Da, nu-i dau cum. Nu vreau mai mult. Oricum e foarte, foarte mult. Tipul ăsta că a luat suburbanul cu vreun caca. Cam atâta. Și el, dacă crede el că o să dau eu atâta, să înșel. S-a dat singur de gol. Cerând mai mult mi-a dat mie de înțeles că el a dat mai puțin. Și că unde ești? Stai puțin să mă mai gândesc. Vreau să fac similitatea la 900 de K. Ceea ce ar fi o reușită foarte mare. Bun, fraților, am revenit, am avut niște probleme. Bun. Și acum facem așa. Plec suburbanul. Vreau să fac ceva. Square. Succes, Square. Square, că se dau fine. Fine, SQ. Așa, bă. Și că SQ. SQ. Ah, lag. Lag infernal. Ce nu confiscat? Acceptă. Îmi vine pe tine. Accept or wanted. Te pup, pa. Gata. Pa. Păi și cam atât a fost pentru astăzi. Vă salută și vă aștept data viitoare la un nou episod, fraților. V-am pupat, pa.